cu crim. E jordeală nesimțită după autie sau fresh sau clean. Mă umplu de dragi, bă da taci, bă da mă lași ce pula mea. Oricum își merită soarta de căcat, atunci dai cu trompa în cap. Auzi Ioane, n-ai respect nici pentru Horia Moculescu. Cum pula mea să am când eu credeam că s-a dus odată cu Ceaușescu. Nici pentru Păunescu a susținut regimul comunist. Bă, mă bagi la pușcărie, dă-te pula mea de nesimțit. Hei, domnul DJ, să promovezi căcat, câți bani ți-ai? Paraziții de ce n-au loc pe radio, n-au bani sau sunt prea grei? Hei, te întreb de ce folosesc cu exprimare dură. Sunt făcut de așa natură, să te fute în gură. Presupun că mă auzi acum, dă-te-n gâtul mătii. Dă-te-n gâtul mătii, dă-te-n gâtul mătii. Te luăm la pulă râzând oricum, dă-te-n gâtul mătii. Dă-te-n gâtul mătii, dă-te-n gâtul mătii. Presupun că mă auzi acum, dă-te-n gâtul mătii. Dă-te-n gâtul mătii, dă-te-n gâtul mătii. Te luăm la pulă râzând oricum, dă-te-n gâtul mătii. Dă-te-n gâtul mătii, dă-te-n gâtul mătii. Da. Adresăm acest promoțional dă-te-n gâtul mătii tuturor cârnaților care în trecut și-au sub-o cu abnegație. Amin.